Salutare și bine v-am găsit, eu sunt Gelu și astăzi v-am pregătit un top cu 7 mașini de lux. Dacă înainte am făcut un top cu mașini de lux cu motor de 2.0, acum o să fac cu SUV-uri de lux cu motor de 2.0. Să spun de la început, aceste mașini sunt destul de scumpe, mai ales la achiziție și se devalorizează destul de mult în timp. Probabil că în 5 ani sunt la jumătate de preț sau și mai bine. Deci vorbim de niște mașini de peste 100.000 de euro, care vin cu o întreținere destul de scumpă și unele mașini chiar cu probleme. Chiar în trecut aveau destul de probleme, mai ales de la Land Rover, dar nu o să vorbim despre problemele lor acum. Vreau să vorbesc de niște SUV-uri care sunt de lux, dar prin posibilitatea de a avea un motor de 2.0, atunci scap de anumite impozite, mai ales că în trecut se puneau motorizări de 3.0 sau de 3.5, 3.6, 4 litri și așa mai departe. Aceste modele vin și cu motoare mai mari, evident, dar pentru noi, pentru țara noastră și pentru impozitul nostru, atunci spun că se merită aceste mașini, pentru că ai o motorizare destul de mică, ai niște puteri destul de mari, mai ales la Mercedes, o să vedeți pe parcurs. Întreținerea, cum spuneam, este destul de scumpă, dar având în vedere că aceste mașini vin și plug-in hybrid, au un consum destul de redus și impozitul nu cred că mai contează, mai ales că prețul de achiziție fiind peste 100.000 de euro, atunci cred că impozitarea nu mai contează, mai ales că un set de anvelope probabil costă peste 5.000 de lei sau poate și mai mult, depinde de mărime, dar majoritatea vin cu niște jante destul de mari, cred că peste 19-20 de inci. Evident că mi-am făcut și o listă pentru aceste mașini, pentru că sunt destul de multe date. Aceste mașini vin cu foarte multe dotări, destul de futuriste, mai ales la interior și exterior. Vin cu anumite reglaje la scaune, cu scaune evident electrice, cu diferite masaje, cu posibilitatea de a avea un frigider pe bancheta de spate, cu materiale de foarte bună calitate, cu piele, cu textil, cu piele alcantara și așa mai departe. Oferă confort atât la șofer cât și la pasager, dar și la pasagerii din spate. Vine cu un spațiu destul de mare și în portbagaj. Să începem. Pe locul numărul 1, o mașină foarte interesantă, Mercedes GLC 63 AMG de 680 de cai plug-in hybrid din 2023. Vine cu motor de 2.0 benzină turbo de 476 de cai. Mi se pare un motor destul de solicitat pentru această caroserie, dar având în vedere că are și plug-in hybrid, atunci te poți deplasa și electric și probabil motorul nu este chiar atât de dopat și prin prezența motorului electric, atunci se înjumătățește cumva puterea și consumul și probabil că nu este chiar atât de abuzat. Acest Mercedes vine cu un motor turbo, cum spuneam, de 476 de cai și 545 de Nm și electric fiind de 204 cai și 320 de Nm și acumulat are 680 de cai și un cuplu maxim de 1020 de Nm. Deci mi se pare o putere destul de mare și un cuplu destul de mare. De aceea am pus-o pe primul loc, fiind puterea asta destul de mare. Și în modul electric se poate deplasa până la 12 km. Deci pentru oraș este destul de bine, mai ales când stai în coloană și te poți deplasa acești kilometri, pentru că nu consumă chiar atât de mult. Această mașină are o formă destul de frumoasă, este destul de dotată, cum spuneam. O să caut și anumite poze la toate mașinile să le atașez în video. Și ar mai fi o variantă de Mercedes GLC 43 AMG de 2.0 benzină mild hybrid de 421 de cai și 500 de Nm și un motor electric mai mic de 14 cai. Se poate deplasa și în modul electric, dar nu știu pe ce distanță. Mai departe, pe locul numărul 2, ar fi o mașină foarte interesantă, care acum este produsă de grupul Geely, a fost vândută ulterior și este vorba despre Volvo XC90. Vine cu motorizări de 2.0 benzină, dar și diesel și ulterior și plug-in hybrid. Anul de producție fiind din 2015 până în 2019 la primele modele și avem și un prim facelift în 2019 până în 2024 și ulterior din 2024 am mai primit încă un facelift până în prezent. Probabil că o să urmeze și următoarele mașini, următoarele modele, dar trebuie să avem răbdare până iasă. Vin cu puteri cuprinse între 190 de cai și 455 de cai. Eu am ales varianta cea mai puternică, adică de 455 de cai. Și acesta fiind de 2.0 benzină turbo, de 310 cai și 400 de Nm, electric fiind de 145 de cai și 309 Nm și total ar fi 455 de cai și un cuplu total de 709 Nm și are o
autonomie de 65 de km și se poate deplasa până la 140 de km pe oră, doar în modul electric. Deci vorbim de o mașină foarte capabilă, dar și cu un istoric destul de mare. Aceste mașini au fost produse din 2000 și ceva încoace până în prezent, primele modele fiind destul de robuste, care vin și cu 7 locuri. Cred că toată lumea știe că Volvo are printre cele mai sigure mașini și în acest model, adică în XC90, nu a murit nimeni până în momentul de față. Mi se pare că a apărut o știre de la noi din țară, parcă acum ceva timp, că a decedat cineva în Volvo XC90, dar nu am căutat știrea în acest sens, dar puteți să scrieți în comentarii. Și această mașină este destul de spațioasă, vine cu foarte multe dotări și materiale de o foarte bună calitate și cred că ai posibilitatea să ai și 7 locuri. Pe locul numărul 3 ar fi o mașină iubită de români, dar și de cei de afară, adică BMW X5 xDrive 40e Plug-in Hybrid din 2015 până în 2018 a fost anul de producție. Aceasta vine cu un motor de 2.0 turbo benzină de 245 de cai și un motor electric de 113 cai și 250 de Nm. Totalul ar fi de 313 cai și 450 de Nm și aceasta se poate deplasa doar în modul electric undeva la 30 de km și un consum mix de 3,3%. Deci este un consum destul de micuț, mai ales că are o greutate destul de mare de peste 2500 de kg. Deci vorbim de o mașină destul de mare, care este la fel foarte spațioasă și foarte dotată. Pe locul numărul 4 ar fi o mașină destul de apreciată și este vorba despre Land Rover Range Rover Velar. Ca anul de producție din 2017 până în 2020, a primit un facelift în 2020 până în 2023, iar al doilea facelift din 2023 până în prezent. Acestea vin cu puteri cuprinse între 180 de cai și 404 cai plug-in hybrid. Deci avem un motor de 2.0 benzină turbo plug-in hybrid cu o putere de 300 de cai și 400 de Nm și fiind electric avem 143 de cai și 275 de Nm și o autonomie de 64 de km. Deci te poți deplasa destul de mult, mai ales că dacă o folosești doar în oraș, te poți deplasa prin tot orașul și să ai un consum declarat de către producător undeva la 2 litri, acesta fiind mixt, deci probabil că poate să crească, poate să scadă. Mi se pare o mașină destul de frumoasă și cu niște proporții destul de mari. Vine cu un interior destul de futurist, mai ales faceliftul din 2023 și cu un interior destul de luxos și multiple dotări, mai ales la bacheta de spate unde ai și ecran intertiere, ai posibilitatea să ai și un frigider și cred că ai și un loc de pahare unde să le ții. Cred că este destul de confortabilă, mai ales la drum lung. Vine cu ventilație în spate, cu masaj în scaune și așa mai departe, cum spuneam și la celelalte, dar în trecut mi se pare că au fost destul de stricăcioase, mai ales motoarele de 3.0, care învârteau cu zineții și se defecta motorul undeva la 100.000 de km sau poate și mai repede. Pe locul numărul 5 aveam o mașină chiar din același grup, adică Jaguar F-Pace și această mașină mi se pare destul de frumoasă, le văd destul de frecvent pe drum. Cred că împart motorizările cu cei de la Land Rover, mai ales că se numește grupul Jaguar Land Rover și cred că aceste motoare, mai ales diesel, cred că au fost puse și pe Land Rover Freelander TD4, dar cred că este o nouă generație și avem mai multe variante de motorizări și puteri, atât benzină cât și diesel, dar și plug-in hybrid, care este cea mai puternică și cred că este cea mai potrivită pentru acest model. Și avem așa, de 2.0 benzină turbo, de 250 de cai și 365 de Nm, mai apoi un 2.0 diesel mild hybrid de 163 de cai și 380 de Nm. La acesta nu am găsit foarte multe specificații, dar se poate deplasa parțial electric, deci nu știu autonomia și nu știu cât se poate deplasa, probabil că doar în parcare sau cine știe. Și mai avem încă o motorizare tot diesel de 2.0 mild hybrid de 204 cai și 430 de Nm. Acesta este mai puternic, dar nu mi se pare chiar de potrivit un sistem mild hybrid pe diesel. Cred că este mult mai bun și mult mai eficient pe motoarele pe benzină, mai ales că nu ai atâtea componente care se pot defecta în timp. La diesel vorbim de DPF, EGR, AdBlue, mai ales că sunt niște motorizări Euro 6, vin și cu filtre de particule și cu care cred că este destul de gătuit, mai ales că are atâtea sisteme, ai și sistemul electric, atunci este mult mai complicat. Și mai avem încă o variantă care este și cea mai puternică, de 2.0 benzină turbo și care mi se pare că este cea mai potrivită. Și acesta fiind de 2.0 turbo plug-in hybrid
de 300 de cai și 400 de Nm. Deci este varianta ca la Range Rover Velar. Cred că sunt chiar aceleași motorizări. Nu m-am uitat să văd dacă au același cod. Acesta vine la fel cu motor electric de 143 de cai și 275 de Nm și totalul ar fi de 404 cai și 640 de Nm total și se poate deplasa până la 50 de km doar în modul electric, deci avem o autonomie destul de mare și te poți deplasa destul de mult prin oraș. Pe locul numărul 6 avem o mașină destul de interesantă. În trecut era destul de capabilă pe off-road, mai ales că a primit niște motoare destul de măricele. Și acesta fiind Land Rover Discovery și anul de producție a fost doar de un an, fiind din 2018 până în 2019 și acesta fiind de 2.0 diesel de 150 de cai și 380 de Nm. Această mașină este destul de interesantă, mai ales că are niște proporții destul de frumoase, mai ales pe exterior. Este destul de luxos, avem la fel materiale foarte bune. Acesta mi se pare că este motorul de pe Land Rover Freelander, adică TD4. Cred că codul este același ca și în trecut, dar mai stilizat puțin pentru că este Euro 6. Acesta cred că în timp vine cu mai multe probleme, adică pe partea de întreținere, cred că este destul de scump, mai ales că vine cu filtru de particule, AdBlue și așa mai departe. Dar, cum spuneam, aceste mașini sunt cumpărate de proprietari care au foarte mulți bani și probabil că în maxim 5 ani le și fac vânt, adică nu le țin mai mult ca să trebuiască să bage bani în ele și mai ales că sunt destul de costisitoare, mai ales că un filtru de particule costă de la 10.000 de lei în sus sau poate și mai mult. Și pe ultimul loc am băgat-o și în celălalt top cu celelalte mașini, dar acesta fiind SUV l-am introdus aici și acesta fiind Alfa Romeo Stelvio 4x4 din 2022. Vine cu o motorizare biturbo de 2.0 benzină de 280 de cai și 400 de Nm cuplu și are o cutie automată ZF 8 HP. Am uitat să spun la celelalte că folosesc cam aceeași cutie de viteze. Poate duce un cuplu destul de mare și având 8 trepte, atunci scoți un consum destul de redus. Dar la Mercedes parcă folosește cutia nouă G-Tronic, adică cutia de viteze care se produce chiar la Sebeș. Mai departe, mi se pare că această mașină nu este chiar atât de dopată ca și restul, adică vorbim de un motor de 2.0 benzină care este biturbo de 280 de cai, deci nu mi se pare o putere chiar atât de exagerată și nu este chiar atât de dopat ca și restul, cum ar fi la Mercedes, care are 400 de cai. Această mașină mi se pare destul de interesantă și am pus-o pe ultimul loc pentru că are o putere mai mică, dar rămâne destul de apreciată, mai ales că are un interior destul de luxos și mai ales că are o piele de foarte bună calitate. Probabil că are destul de mult loc, mai ales că este un SUV și are niște proporții foarte frumoase, vine în diferite culori. Cea mai frumoasă culoare mi se pare acel roșu, dar este destul de interesantă și pe albastru sau pe gri. Vine la interior cu destul de multe dotări, probabil că ai destul de mult spațiu, mai ales că este un SUV. Și spre deosebire de Alfa Romeo Giulia, cred că este mult mai spațioasă și la fel pot spune că rămâne destul de apreciată ca și restul mașinilor. Și cam acesta a fost și topul. Dacă aveți propuneri pentru vlogul următoare și vreți să le auziți din partea mea, le puteți lăsa chiar în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc și ne vedem în vlogurile următoare. Salutare!